Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul clip de pe acest canal. Eu sunt Sinar, sau mai bine zis Rareș. Am 14 ani, sunt din Cluj și zic de foarte multe ori. Poate că ați observat, deci da. Am zis să mă apuc și eu așa de YouTube, la mișto, poate va ieși ceva, cine știe. Voi încerca să cresc repede pe YouTube, adică, na. Pe acest canal vor apărea serii de Minecraft, adică, na. Voi face o serie de Minecraft, Lumea Ursului Panda se va numi, pentru că, aș vrea să fac, adică, de ce nu? Minecraft-ul merge bine, merge undeva la 300 frame-uri și aia mi se pare super ok. Ce să vă mai zic despre mine? Păi v-am zis că sunt din Cluj-Napoca. Facebook-ul meu îl aveți în descriere. Insta nu am, adică am, dar nu-l folosesc. Pana mea. Da, și deci după cum am zis, vor apărea serii de CSGO. Iar astăzi plănuiesc să postez un videoclip super șmecher. Și chiar abia aștept, sper să vă placă. Și da, poate voi face serii și de jocuri free pe Steam, poate voi face topuri gen top 5 jocuri free pe Steam. Da. Dacă sunteți curios și cu ce editez, bine, acum nu voi edita videoul acesta. Editez cu video pe editor, mi se pare că așa se numește. Voi face și o serie de Eurotrack, Ghost Recon, ceva, nu Wild Dance, altul. O serie de FIFA, să fie acolo. Pentru că, na, poate la mulți le place FIFA și pana mea. Nu știu. Voi face diferite serii. Nu prea știu ce să-i de obicei în primul videoclip și eu tot lungesc foarte mult. Aceasta ar putea fi una dintre serii Lumea Ursului Panda, după cum am zis. Și da. Chiar acum îi dau mesaj la un prieten să venim la CSGO. Da, pana mea. Nu știu, dacă vreți putem juca și Sam, GTA 5. Bă, am GTA 5, dar are o problemă, adică nu mai pornește și acum vreau să încerc să-mi iau un crack, deși eu l-am și cumpărat, dar e ok. Deci da, băieți, am atât și cu acest episod, eu am fost Sinner, iar noi ne vom revedea data viitoare. Toate cele bune, v-am pupat, bye bye!